Bună ziua, bine v-am găsit. Astăzi suntem la un nucleu, la un alt nucleu. Și aici vreau să vă prezint tot o matcă tânără care s-a împerechea și a mai primit puiet, care deja arată foarte bine. Vom vedea cum vom proceda. La această colonie avem o matcă neagră de tot. Se vede aici la mânuța mea, în partea dreaptă se vede camera, în partea de jos. Vedem dacă se va zări. Matca aceasta este chiar pe ultima ramă, cum e. Asta îmi dă ceva de gândit că e posibil să nu mai aibă loc unde să o. Noi să vedem dacă e și adevărat sau pur și simplu își face damblalele pe unde apucă ea. Vom verifica ramă cu ramă. Și ne vom convinge dacă așa este. Asta ar însemna ceea ce văd eu aici are puiet, dar nu prea îmi place cum ouă. Nu-mi place mie cum arată această matcă, să vedem. Nu că e ea neagră sau nu știu ce culoare are, dar nu-mi place la dânsa felul în care ouă. Dar trebuie să intrăm în interior mai adânc să vedem dacă ea este o problemă. Chiar dacă măcile sunt tinere, poate să aibă probleme, dar nu e cazul. Iată cum ouă. Mai ne uităm. Eu mă uit după celule să văd de ce stă pe ultima ramă. Dacă stă ea așa de frumusețe, dacă nu cumva nu vrea să mai iau o rame albe, să vedem care e problema ei. Mâncare are. Și puiet are. Nu e cel mai frumos, da? Satisfăcător, așa să zice. Prea multe celule libere. Și se va cunoaște acest lucru în toamnă, adică nu va fi așa puternic. Mă interesează dacă a depus ouă pe undeva, că aici încă nu. Și dacă n-a depus, vom vedea ce avem de făcut. Când tot găsim așa celule cu puiet căpăcit, zici că e o matcă care a intrat în hibernare. Deci acum eclozează albina. Să fie 4 rame, să zicem. Să zicem așa. O altă ramă. Da, aici e puiet larvar. Înseamnă că nu e o problemă foarte gravă.
vedem ce a făcut cu rama albă. Dacă rama albă este construită și nu are nici măcar o celulă cu ou, o vom îndepărta. Aici avem o foaie care a fost dată mai de mult. Aici sunt câteva ouă, dar probabil depuse doar din cauza de lipsă de spațiu. Iar aici avem o altă ramă care a fost dată cu foaie, vedem dacă a construit. Este construit. Aceste ramele vom folosi în prima oară, acum nu sunt.